Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne aduce energia în zilele ce vor urma, pe parcursul acestei săptămâni sau oricând aveți nevoie de o informație, de inspirație. Luați de aici lucrurile care rezonează cu voi. Ce nu lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și pentru că reveniți aici cu drag. Dacă munca mea considerați că vă ajută sau vă inspiră atunci când aveți voi nevoie, vă rog tare mult să nu uitați să apreciați acest clip sau să vă abonați canalului, pentru că asta ajută canalul meu aici pe YouTube. Să vedem. Avem o săptămână în care se încheie lucruri, se finalizează lucruri, cicluri, discuții, pentru că pregătim terenul pentru tranzite majore, pentru intrarea lui Jupiter în Rac, pentru intrarea lui Uranus în Gemeni. Deja Saturn este în Berbec, Neptun este în Berbec, Pluton este în Vărsător. Iar toate acestea, mai puțin Jupiter, care are un tranzit mai scurt, sunt planete de generație, sunt planete care trasează noi direcții. Se toarnă fundația pentru o nouă lume și vă spun sincer, am crezut că mai avem timp, dar nu prea mai avem. Timpul se scurge de la secundă la secundă, din păcate în defavoarea noastră. Sau mai bine zis, în defavoarea celor care încă nu sunt conștienți de faptul că trebuie să-și asume responsabilitatea asupra propriei vieți și că avem putere. Oricât de victime am fi, oricât de neîndreptățiți ne-am crede, nu spun că nu suntem, spun doar că oricât de am crede noi că suntem de neputincioși, avem putere, doar nu știm. Suntem mințiți la fiecare pas, există o sumedenie de informații pe internet care dovedesc acest lucru. Am eu liste, fișiere, cărți peste cărți, documente vechi care relatează acest lucru. Manipulare mentală și vă dau un exemplu. Mi s-a aprins un beculeț, metaforic vorbind, chiar zilele trecute. Înainte să o am pe cățelușa mea, acum 20 de ani, în momentul în care pe străzile orașului circulau lejer haite de câini, pentru că nu se ocupa nimeni de sterilizare, pentru că oamenii nu știau ce înseamnă să trăiești într-o comunitate încă, aveam un dispozitiv care mă ferea de câini și de haite pentru că am fost atacată de una dintre ele. Acel dispozitiv se numea Dog Chaser și se folosește încă, dacă nu mă înșel, în antrenamentul puiilor de câine când sunt mici pentru a învăța să execute comenzile. Acel dispozitiv era un aparat, emitea niște sunete, dar pe care doar câinii le auzeau, nu și urechea sau auzul uman. Așa suntem și noi acum, bruiați, fără să auzim zgomotele, fără să știm ce mâncăm, ce citim. I-am uitat numele, dar îl găsiți voi cu siguranță pe internet. Nepotul lui Freud, sau unul dintre nepoții lui Freud, a fost tatăl marketingului în această epocă capitalistă și ne îndeamnă toată această imagine din exterior să consumăm și să dormim în continuare consumând divertisment. Cuvântul divertisment are în componența sa divert, care înseamnă deviere, și ment, care înseamnă minte. Nu mai știi ce este adevărat și ce nu, ești distras practic de la lucrurile importante printr-un film pe care îl crezi bun, printr-o emisiune, un show de televiziune unde și acolo ești mințit. Noua lume înseamnă digitalizare și transumanism. Cine înțelege bine, cine nu. Avem posibilitatea să schimbăm aceste lucruri cu siguranță. Tehnologia aceasta artificială nu este nouă, este antică. Nu există un om care să aibă așa capacitate să implementeze acum ceva atât de fantastic pentru vremurile noastre, pentru că noi nu suntem evoluați. Suntem în regresie față de civilizații anterioare care au existat și au trăit înaintea noastră. Avem așadar pe parcursul acestei săptămâni o quadratură, un aspect tensionat între Venus și Pluton, care ne spune precum urmează: transformare, eliberare de atașamente. O situație poate deveni mai ușoară dacă te eliberezi de încărcătura sa toxică.
poți atrage foarte ușor invidie, poți atrage gelozie, te poți consuma nejustificat pentru lupte care nu ți aparțin sau care nu merită câștigate. Mai departe avem aspecte care se formează și ne pot tulbura la nivel mental, ne putem simți obosiți pentru că sistemul nostru nervos, dacă nu este reglat, noi intrăm în panică, ne aliniem la frecvența fricii și nu putem materializa ca un magician ce suntem realitatea pe care ne-o dorim. Până ce oamenii nu vor conștientiza sub acest tranzit al lui Pluton în Vărsător, că doar la unison putem schimba lumea în care trăim și putem ajunge din nou într-o etapă înălțătoare, pe frecvențe înalte, așa cum am fost odinioară, nu se va schimba nimic în jurul nostru, ba din contră nu vom face altceva decât să ne plângem de cât de rău ne este, fără disciplină, fără răspundere, fără responsabilitate și fără puterea de a interveni. Să vedem mai departe. Să te aliniezi și să te conectezi la câmpul de energie, la câmpul cuantic, care sigur că ne înconjoară pentru că la nivel energetic suntem toți interconectați. Și aici, această săptămână, să spunem, sau aceste câteva zile, abordează limbajul non-verbal, intuiția și mesajele. Să fiți atenți la lucrurile care vă înconjoară, atât în relații, cât și la locul de muncă, cât și în comunitate, în cartier, în familie extinsă, etc. Săptămâna trecută v-am vorbit despre acel exemplu cu abuzul cailor, nu pentru a vă povesti neapărat din viața mea, ci pentru că mesajele pe care le-am primit ca replică s-au întâmplat în aceeași zi în care v-am povestit că am găsit un gândac pe ușă, îndreptându-se spre numărul 26, în aceea zi în care mi-a fost și spart peretele pentru o gaură ca să pot beneficia de televiziune prin cablu și internet, sub un update, sub o ajustare care a fost făcută și despre care nu am fost anunțată. Pentru că toate lucrurile se întâmplă la nivel subtil, pentru că suntem detectați, când crezi că îți merge bine, mai apare dintr-o dată o situație care te deraiază de la traiectoria pe care tu ești, care te întoarce din drum, care te agită, care te supără. Sigur că viața are de toate, dar în esență, noi nu ar trebui să funcționăm așa. Cine înțelege bine, cine nu, din nou bine. Să ne concentrăm pe ai noștri copii. Acum ceva ani v-am spus să fim atenți la copiii noștri, pentru că este de ajuns să programăm o generație pentru ca următoarele care urmează să implementeze ceea ce se dorește. Ce vreau să spun cu asta? Nu suntem noi în mod direct programați acum, ci este un cumul de factori venit de la strămoșii noștri încoace și noi executăm și ne tot programăm și reprogramăm reciproc din tată în fiu, din mamă în fiu și așa mai departe. Atenție la copii, pentru că se vor întâmpla niște lucruri, există acest potențial să se întâmple niște lucruri, niște legi destul de aprige. Pe de altă parte, este vorba despre copilul interior sau despre a fi matur. În relații, la locul de muncă. O săptămână în care ți se cere să fii matur și să închei situații, să finalizezi proiecte, să spui ce ai de spus sau să acționezi dacă anterior amânai. Ne bucurăm de noi începuturi eterice, noi începuturi care pot avea un deznodământ fericit până la urmă pentru noi ca umanitate, ca generație sau nu. Depinde doar de puterea noastră colectivă. Sărbătorim, socializăm și schimbare. Cu Uranus în Gemeni vom vedea mișcare intensă a maselor de oameni și cu Pluton în Vărsător. Uranus a fost în Gemeni pe vremea când avea loc al doilea război mondial, când s-a înființat NATO. Trăim în tipare și să ne bucurăm de muzică. O săptămână în care poți să-ți ridici vibrația, în care poți să devii conștient de faptul că limbajul acesta și monologul interior nu face altceva decât să te programeze pe tine, dar și pe cei din jurul tău. Sau poate fi o săptămână în care poți purta niște discuții foarte utile, care te duc către succes și către ceea ce îți dorești. Pot fi vești despre o sarcină nouă, bucurie, poți organiza niște petreceri, poți fi invitat la niște petreceri,
unde să te conectezi și să te reconectezi cu familia ta de suflete, cu tribul tău, cu oameni cu care rezonezi. Chiar dacă nu-ți dai seama, energia nu minte, ea vorbește. Când ție conștient nu-ți place de cineva, energia ta, câmpul tău auric, câmpul tău electromagnetic deja a decis că nu vă placeți, că nu sunteți compatibili, că nu aveți rezonanță, nu rezonați unii cu ceilalți. Avem 6 de cupe, 10 de monede, 3 de cupe, nebunul și pajul de monede. O săptămână optimistă și trebuie să vă dezvălui sincer că nu sunt un om optimist, nu sunt un om pesimist, ci sunt un om foarte realist care vede tipare și alternative și care vede un potențial, cum se poate desfășura în funcție de condiționările trasate în acest potențial sau care pot apărea în acel potențial. Aici avem un potențial care te poate bucura, un potențial prin care poți începe niște lucruri noi, atâta vreme cât te ocupi de ceea ce ai început anterior. Este necesar să închei lucruri, să discuți, să termini lucruri, să faci curățenie sau să iei niște hotărâri importante pentru tine. Pe zona de relații poate fi un potențial de revenire a cuiva în viața ta. Și când spun revenire, poate fi un fost partener, o fostă parteneră sau poate fi cineva cunoscut ție. La nivel de energie, în planul fizic să nu vă fi întâlnit niciodată, dar voi ca suflete să vă fi întâlnit în alte vieți, să spunem, sau poate fi vorba despre o persoană pe care ai întâlnit-o într-un anume moment din spațiu și din timp, dar cu care nu ai avut niciun fel de interacțiune amoroasă până acum. Pentru cei care sunteți în relații de cuplu, lucrurile își revin la normal. Și aici definiția pentru normal vă aparține vouă. Voi știți ce este normal pentru voi. Poate fi un lucru bun că revin la normal sau poate fi apăsător că lucrurile revin la normal și nimic nu se schimbă. Sau se schimbă, dar cu pași foarte mici, pentru care va trebui să fiți foarte răbdători. Și decizia va aparține dacă doriți să faceți asta sau nu. Mai poate fi venirea pe lume a unui copil sau oficializarea unei relații, niște planuri pe care le faceți acum pentru ai voștri copii sau ținând cont de întreaga familie. Ceva ce are legătură cu o etapă nouă în relația voastră, în casa voastră. La nivel de plan material, la locul de muncă sau la nivel de plan financiar, avem o revenire. Încasați niște bani, vă revin niște drepturi, puteți primi un bonus, se pot discuta acum niște măriri de salariu sau vă vine o idee, prindeți curaj să faceți niște lucruri în plus, să aplicați la un nou loc de muncă, să vă căutați un nou loc de muncă mai bun, chiar dacă poate nu prea aveți încredere, să știți că se aranjează un context potrivit, astfel încât voi să fiți puși în fața unui fapt împlinit. Fac acest pas înainte sau mă mulțumesc cu ce am. O săptămână care stă sub acest indiciu puternic al bucuriei și al familiei sau sub semnul lucrurilor cu care deja sunteți obișnuiți, familiarizați. Pe zona emoțională și de sănătate este o perioadă în care puteți să vă reveniți. Este o perioadă în care începeți, sub o formă foarte discretă, foarte subtilă, poate chiar inconștientă, să vă orientați către o înălțare, să vă orientați către o ascensiune, să vă orientați către destuparea minții, către a afla noi informații care să vă ajute aici în planul fizic să trăiți bine, să fiți în echilibru. O veste foarte importantă de la cineva, o hotărâre importantă luată de cineva anume aici, poate schimba energia dintre voi sau pentru zilele ce urmează. Șase de cupe din nou. Poate fi într-adevăr o discuție care se reia, o afacere care se reia, un gând care revine în conștientul vostru, poate fi o conectare la nivel energetic, telepatic, la nivel de simțuri, de trăire. Poate fi vorba fizic, să stați de vorbă, să analizați niște lucruri. Poate fi vorba despre
ceva ce acum soluționezi, ceva ce anterior părea imposibil. Regina de spade. Atâta vreme cât ești matur, responsabil și detașat, să știi că lucrurile își pot reveni la normal. Aici cuiva îi este frică să vorbească sau să comunice cu tine sau tu ai niște temeri pe care indicat ar fi să le înlături pentru că știți cum se spune, copilul care nu plânge nu primește de mâncare, sigur, metaforic vorbind. Cam așa stau treburile și pentru noi toți în săptămâna ce urmează. Spune ce îți dorești sau ce ai pe suflet pentru a primi, pentru a putea manifesta. Poate fi vorba aici despre faptul că s-ar putea unii dintre voi să auziți că un fost partener de viață sau cineva, așa cum am descris în introducere, cu care voi, să spunem că v-ați cunoscut anterior, dar nu ați avut neapărat o relație, este acum singur, este acum disponibil sau disponibilă și că, uite, lucrurile se aranjează și funcționează bine de acum înainte pentru voi sau este persoana respectivă o alternativă pentru un bun parteneriat, pentru o relație sănătoasă, chiar solidă pe termen lung. La locul de muncă este o perioadă în care lucrurile vor fi corecte. Trebuie să dați dovadă voi de responsabilitate sau cineva se poartă corect cu voi și se ține de promisiuni, de responsabilitatea pe care o are, spre exemplu, angajatorul față de voi, de contracte. Se respectă niște contracte sau se poate discuta asupra unui contract, se pot încheia noi parteneriate sau se pot rezilia. Această reziliere are legătură cu veniturile voastre și cu începuturi noi. Poate v-ați găsit alt loc de muncă și în perioada ce urmează vă dați demisia. 9 de bâte. Nu vă temeți pentru că aveți experiență să faceți față acestor schimbări. Este o istorie aici peste care, uite că veți trece cu bine. Asul de bâte marchează un început nou și este ceva concret. Chiar și la nivel de sănătate. Poate fi o săptămână în care să începe să vă simțiți din ce în ce mai bine. Poate fi vorba în relații despre o scânteie, despre o conștientizare care vă duce pe drumul cel bun, pe voi și pe al vostru partener sau pe a voastră parteneră. Poate fi vorba despre o sarcină sau despre a te îndrăgosti de omul alături de care ești, de cineva nou sau de cineva cunoscut, ori din altă viață, ori din viața ta, dar asupra căruia înainte să spunem că nu ți-ai oprit atenția. Cuiva îi este teamă să te abordeze. Aici este un om care se teme să vorbească. Fluturele, transformare, bucurie, frumusețe și transcendență. Trecem peste niște lucruri, se încheie niște conflicte sau discutăm indiferent de consecință. Spunem ce avem pe suflet. Altminteri, să știți că energia în următorii ani va face de așa fel încât să se încheie lucrurile acestea pe care noi acum le negăm sau le ignorăm într-o formă mai brutală. Rozmarinul. Amintiri, loialitate și încredere. Loialitate unul față de celălalt sau să-ți amintești ce contează pentru tine cu adevărat, ce-ți place ție cu adevărat în această viață să faci, ce te încântă. Poate fi cineva care te-a privit de la distanță și în atenția căruia sau căreia acum reapari. Își reamintește cineva de tine. Promisiuni. Promisiunea unui nou început. Această promisiune poate fi îndeplinită. Trebuie tu să îți iei un angajament față de tine și să te ții de treabă. Să nu te abați de la drumul pe care deja ești. Să știi că cineva se poate ține de cuvânt. Dacă ți-a promis ceva, o poate face. Încet, are voință. Această persoană are voință să se țină de cuvânt. Dar o va face încet, cu pași mărunți. Pentru că poate așa poate sau din motive obiective și cooperare. Puteți coopera, unii dintre voi puteți trimite CV-uri la noi angajatori, puteți unii dintre voi inclusiv să întemeiați o entitate juridică, să vă deschideți o firmă, să
mergeți la un casting, să dați o probă, să scrieți o carte, fiecare după preferințe sau după context. Dar este o săptămână pentru colaborare, pentru înțelegere, astfel încât din perioada ce urmează să fiți liberi de sarcini, ca să spun așa, fără atașamente, fără datorii, fără obligații, pentru a putea intra în această nouă lume pentru care nu mai avem timp. Deja o trăim. Se întâmplă sub ochii noștri și nu va fi ușor, dar nici imposibil. Să vedem financiar. Ce se poate întâmpla? Gaia și Mama Pământ. Totul este posibil. Este dreptul tău să trăiești bine. Atât că ți-a fost luat, interceptat, mai corect spus, și cu puterea noastră a maselor prin conștientul colectiv, căci inconștientul oricum face lucruri, sau noi facem inconștient lucruri și nu ne dăm seama de ce anumite cadre, contexte se formează în realitățile noastre. Conștientul ne poate ajuta, noi toți, mână cu mână, la oaltă, reușim. În afară de faptul că dorințele noastre nu se întâmplă aici în planul fizic, ele se întâmplă în minte. Planul mental este cel în care noi punem mereu energie, intenție, gând. De acolo trebuie să le coborâm aici pe pământ, ca să mă înțelegeți ce vreau să spun. Dar aceste lucruri pe care voi vi le doriți există deja, pentru că altfel nu ați fi avut inspirația să le conturați mental, sub această formă la care vă gândiți acum. În săptămâna ce urmează, în săptămâna aceasta când mă ascultați, nu voi fi acasă, câteva zile voi lipsi, însă de îndată ce revin, cu siguranță veți găsi de la mine înregistrările aici pe YouTube. Îmi iau un scurt timp pentru treburi și o deplasare importantă pe care o am de făcut. O notificare, o veste care te eliberează, o soluție. Uite, te iubesc, o notificare care are legătură cu sentimentele cuiva pentru tine. Se face dreptate, se înclină balanța, înveți niște lecții. Trebuie să te eliberezi de un atașament pentru a putea descoperi de fapt iubirea. Biletul către fericire. Eliberează-te de așteptări și de atașamente și vei vedea că ți se deschide oportunitatea luminării, găsirii, să spunem așa, inspirației, soluțiilor potrivite pentru tine. O audiență, un spectacol unde poți merge, o sărbătoare, un eveniment la care poți participa sau ești invitat. Niște amintiri care ies la suprafață, care pot avea legătură cu o persoană pentru care ți-a bătut inima, de care ai fost îndrăgostit sau îndrăgostită. Dar poate nu ați putut fi împreună și aici a rămas multă furie, furie care se cere acum eliberată. O eliberare de furie. Poate fi vorba și despre cineva foarte furios care te invidiază, o ocazie unică, o șansă unică, o invitație undeva neașteptată, o soluție neașteptată, o vacanță neașteptată, un cadou neașteptat. Curățenie, ordine, disciplină, niște planuri pe care le soluționezi, le pui în practică, rezolvi niște treburi. O inimă plină, de la ceartă la bucurie, de la haos la ordine, de la discuții la armonie. Uite, poate fi venirea pe lume a unui copil sau sărbătoriți ziua de naștere a copiilor, a nepoților unii dintre voi. Sau ceva ce are legătură cu ai voștri copii, chiar și acolo cumva trebuie să-i eliberați sub o formă sau alta pentru ca ei să poată fi. Ceea dintre voi care aveți oameni trecuți în neființă și ei trebuie eliberați. O veste foarte bună, cât este Pluton în retrogradare, lucrurile sunt în fața ochilor noștri. Deschideți ochii bine. Pentru alții dintre voi mesajul este: acum parcă te văd pentru prima dată.
Aici poate reveni cineva din trecut, o persoană cu care ați lucrat la nivel amoros. Sănătatea și copacul vieții, o sănătate mai bună. Uite, te poți însănătoși. Caută soluții alternative. Caută conflictul din spatele bolii. Boala este a sufletului, mentală, emoțională. O călătorie. O poartă magică care se deschide. Chiu și peștii. Ora 17, acum cât nodurile lunare sunt cel nord în pești și cel sud în fecioară. Încă vom resimți această energie a peștilor și ne spune energia în felul următor: nu ești o victimă, încetează să fii o victimă și asumă-ți. Asumă-ți identitatea, asumă-ți ce vrei să fii, cine vrei să fii. Asumă-ți cât este Saturn în berbec acum, pentru că altfel vor decide alții pentru tine. O persoană care vine și îndreaptă lucrurile pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea, pentru că nu suntem toți la fel. O hotărâre importantă pe care o iei. Am trecut de la etapa de salvator la cea de erou. Să vedem acum dacă oamenii vor înțelege că doar ei se pot ajuta pe sine. O finalitate. O finalitate în care te poți amesteca. Puteți ajunge să fiți foarte omogeni, foarte compatibili unul cu celălalt. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, o săptămână minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți. Și dacă mai reușesc sau apuc să mai filmez ceva, găsiți înregistrările aici, așa cum bine știți, postez seara în jur de ora 21. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!